construit special să produc genocid la nivel mondial. Practic invincibil, anatomic indestructibil, stabil în fața oricărui gen de explozibil, indubitabil, imposibil de doborât că am fost proiectat astfel încât identific orice țintă, statică sau mobilă. Am cristalin cu distanță focală variabilă. Retina îmi este adaptată perfect în spectru infraroșu și ultraviolet. Cochlea specific modificată ca să pot să percep ultrasunete. Și am sute de microchipuri implantate în emisfere cerebrale, mărind considerabil capacități de orientare, de corelare și de stocare informației provenite pe căi auditive sau vizuale. Sunt ținute secrete, proiecte militare, se fac experimente de cercetare în sute de laboratoare. Sunt puse la cale strategii de asalt, tehnici de acaparare, având în arsenale multe arme nucleare. Vor deține controlul, vor supune popoare și vor dezlănțui asaltul direct când vor avea comanda ucigașului perfect. Sunt ținute secrete, proiecte militare, se fac experimente de cercetare în sute de laboratoare. Sunt puse la cale strategii de asalt, tehnici de acaparare, având în arsenale multe arme nucleare. Vor deține controlul, vor supune popoare și vor dezlănțui asaltul direct când vor avea comanda ucigașului perfect. Sunt ucigașul perfect, avantajele sunt clare: structură programată pentru regenerare, fibre musculare cu randamente maximale, actină și miozină, viteză mare de cuplare, ventriculi au forță mare de pompare a azotului lichid în artere coronare. Cât despre schelet, oasele modelate în aliaje neștiute de umanitate, articulații foarte bine îmbinate, armele toate ingenios proiectate, camuflate în antebrațe și fiecare are câte un sistem autonom de auto-încărcare, aruncătoare de flăcări cu rază extrem de mare de acțiune și nimic nu poate să-mi stea în cale. Iar atunci când voi ataca, să știi că voi provoca masacre dacă mi se va ordona. Sunt ținute secrete, proiecte militare, se fac experimente de cercetare în sute de laboratoare. Sunt puse la cale strategii de asalt, tehnici de acaparare, având în arsenale multe arme nucleare. Vor deține controlul, vor supune popoare și vor dezlănțui asaltul direct când vor avea comanda ucigașului perfect. Sunt ținute secrete, proiecte militare, se fac experimente de cercetare în sute de laboratoare. Sunt puse la cale strategii de asalt, tehnici de acaparare, având în arsenale multe arme nucleare. Vor deține controlul, vor supune popoare și vor dezlănțui asaltul direct când vor avea comanda ucigașului perfect. And it's politically correct for Americans to believe in UFOs because the government desires people to believe in space aliens so they don't have to reveal the technologies that both we and the Soviet or Russians have.